Frate, timpul nu iartă pe nimeni. Și omul, când se face bătrân, nu mai e leu, nu mai e stâncă. Se sperie de vânt, de pași, de zgomot. Și orice prag îi pare munte. Așa scrie în cartea veche. Și așa simțim și noi pe pielea noastră. Când omul îmbătrânește, tremură la cea mai mică pală de vânt. Și pragul casei pare munte, greu de urcat pe pământ. La orice zgomot, inima îi sare și se frânge. Și în sufletul lui doar amintirea plânge. Privirea se stinge, auzul se rupe și dorul de ieri îl apasă pe frunte. Nu mai are putere, nu mai are drum și fiecare pas îl simte ca pe un fum. Timpul nu bate, el șoptește încet și omul se teme de clipa ce-l petrece în secret. Că în fiecare zi simte sfârșitul aproape, în fiecare răsărit o umbră îl desparte, jale și dor. În piept adânc viața se strânge ca un cântec plăpând, că omul când îmbătrânește nu mai e în putere și copiii lui rămân singura avere. Se ridică greu, s-apleacă încet și orice efort îl simte ca pe un blestem discret. Genunchii tremură, spatele îl doare și dorul de tinerețe îl arde, îl doboară. Prietenii pleacă, rămâne doar el cu amintiri ce-l strigă dintr-un cer paralel. Și-n liniștea casei se teme de noapte, că timpul mângâie încet și-l poartă doar în șoapte. Și totuși omul speră, chiar dacă e frânt, că mai prinde o zi, un zâmbet, un cuvânt, că în sufletul lui, chiar dacă e obosit, mai arde o flacără mică ce-l ține viu nebiruit. Când omul se face bătrân, se sperie de vânt și pragul casei pare munte pe pământ. Dar în ochii lui, dacă privești adânc, vezi toată viața de când era un prunc. Așa scrie în Biblie și așa trăim și noi. Timpul ne ia puterea, dar ne lasă sufletul înapoi. Și omul, chiar bătrân, tot rămâne cu speranța că sufletul nu moare, chiar dacă lasă viața.